Se spune că atunci când schimbi, e nevoie să dai totul deoparte și să o iei de la zero. Când transformi, construiești pe ceea ce există deja. Dacă le spun prețul, zic, e scumpă, dar în momentul când au văzut-o cum arată, zice, da, se vede calitatea, se vede că totul este gândit cum trebuie. Băi, dintr-o dată sunt munți în față, efectiv, și cu zăpadă, și pădurea de la baza munților și toată cromatica asta a fost dintr-o dată. Băi, ce se întâmplă? Parcă s-a schimbat efectiv, așa, la un click distanță, toată starea de spirit. Asta vrem să facem și noi aici, să atragem oameni de pe tot mapamondul și să le prezentăm ce mai este autentic în România. Parcă e mult mai frumos când este real și este mai autentic și parcă oamenii sunt mai buni în realitate. Salutare și bine te-am regăsit la podcastul Casa Arbor. Astăzi suntem la Sărata, lângă Sibiu, pe un teren ce acum aproximativ 3 ani era doar un teren uitat și nefolosit. Astăzi s-a transformat în viziunea unui om iubitor de camping și de turism, care vrea să pună în viețile oamenilor liniște, utilitate, confort și sustenabilitate. Salutare, Paul! Mă bucur să fiu din nou aici la tine, într-un mediu foarte liniștit și plăcut. Mulțumesc mult că ne-ai primit, apreciez foarte mult că facem asta împreună și că putem să dăm mai departe oamenilor din ceea ce am experimentat și din ceea ce credem că poate susține și alți oameni să vadă lucrurile diferit, din punct de vedere business sau din punct de vedere al modului în care se vor relaxa pe viitor. Bine ați venit, mă bucur că sunteți aici. Mă bucur că avem ocazia să împărtășim ceea ce facem noi aici sau ceea ce ne dorim să facem aici, că suntem la început de drum și sper să avem o discuție plăcută și de folos pentru oamenii care ne vor urmări. Da, sunt convins că așa va fi. Îmi place că ai spus că suntem la început de drum și eu când aud treaba asta de drum, mă gândesc că vine la pachet cu o călătorie. Și atunci aș vrea să ne gândim împreună cum a fost călătoria ta, de când s-a înfiripat poate visul sau gândul ăsta de a face un camping, cum a luat el naștere și cum s-a dezvoltat pe parcurs. Cred că totul în viață este legat de călătorii. Fiecărui om îi place să călătorească, să descopere lucruri noi. Există multiple moduri de a călători. Modul în care mie îmi place să călătoresc cel mai mult este să fiu aproape de natură, să folosesc mijloacele ecologice. Sunt un ciclist amator, dar înrăit, fac ciclism de șosea și așa am descoperit camperele și autorulotele și rulotele. Sunt practic, sau suntem, că familia mea este o familie de rulotiști cu state vechi, deja cred că avem peste 10 ani de a merge cu rulota prin diverse locuri din România și din Europa. De-a lungul timpului am cochetat cu ideea de a dezvolta un business care să aibă legătură și cu hobby-urile mele. Ok. Și cred că așa s-a născut ideea. Ți-aduce aminte unde ai călătorit prima dată cu autorulota? Prima dată n-am călătorit cu autorulota, prima dată am călătorit cu un Volkswagen Charan, căruia i-am scos toate scaunele din spate, au fost doar scaunul șoferului și al pasagerului din dreapta, ne-am pus o saltea gonflabilă și am ajuns până la ocean în Portugalia. Am făcut un tur, am plecat prin nordul Europei și ne-am întors prin sudul Europei și am dormit prin campinguri. Așa am descoperit campingurile și am văzut ce înseamnă un camping adevărat, să zic așa, un camping care îți oferă condiții, ce înseamnă integrarea campingului în natură și cel mai mult cred că ce m-a atras a fost faptul că am descoperit o comunitate interesantă. Oamenii din camping pot să zic că sunt o specie aparte de turiști pentru că le place foarte mult să interacționeze unii cu alții, să nu stea izolați,
sunt niște microcomunități, niște micro-orășele. Ce tare e asta, că te gândești că omul pleacă cu rulota ca să nu fie deranjat sau ca să fie el cu el. Dar tu acum spui că face asta, dar în momentul în care ajunge într-un loc, oamenii chiar petrec timp împreună și își doresc, sunt dornici să se cunoască și să interacționeze. Da, e poate un paradox aici. Într-adevăr, oamenii pleacă să nu fie deranjați, pleacă din nebunia din orașe, vor să vadă verdeața, vor să vadă marea, să vadă muntele, să fie cât mai aproape de natură și de liniște. Dar, pe de altă parte, în călătoria lor întâlnesc oameni care împărtășesc aceleași pasiuni, au aceleași hobby-uri și există un soi de respect și de armonie între acest tip de călători care știu și să interacționeze, dar să și ofere spațiu vital și liniște celorlalți. Și asta am remarcat foarte mult chiar în campingurile care la prima impresie păreau suprapopulate din Occident, dar unde era o liniște și o armonie extraordinară și unde se respecta intimitatea fiecăruia și mai presus de toate se respecta liniștea. Fiecare reușea să facă ceea ce îi place fără să deranjeze. Și asta e cel mai important. Este o empatie a grupului, o empatie care îi plăcut să o regăsești tot timpul și peste tot. Ți-aduce aminte care a fost campingul care te-a impactat cel mai mult sau care atunci când l-ai văzut ai zis, băi, mi-ar plăcea să creez și eu ceva asemănător? Nu știu dacă pot să aleg un camping care m-a impactat foarte mult. Eu călătoresc foarte mult în zona montană, datorită pasiunii mele legate de biciclete și mai ales de cățărare pe traseele din munții din Europa, și o zonă care îmi place foarte mult este zona Dolomiților și acolo am găsit mai multe campinguri în mijlocul naturii, în pădurici, în pensiuni, ca să zic așa. Practic, campingurile italiene m-au atras foarte mult cum sunt construite, dar am descoperit campinguri frumoase și la Briançon în Franța și în alte părți din Europa. În Grecia, dar acolo majoritatea sunt legate de mare. Cam toate campingurile au ceva frumos dacă sunt legate de natură. Într-un mod foarte apreciativ vă spun că sunt ușor îngrijorat pentru oamenii care te vor vizita, că la cât de pasionat îmi povestești despre toate lucrurile astea, convins că oamenii vor avea o grămadă de povești aici pe care tu să le împărtășești cu ei și din care să învățați împreună. Eu sper, pentru că de-a lungul timpului am testat tot felul de călătorii cu rulot. Am început cu rulotele agățate de mașină. Ți-am zis, inițial cu un monovolum am început, apoi cu rulote atârnate de mașină, apoi am închiriat autorulote, până am ajuns să achiziționez autorulota. Și mergând cu familia, deși noi nu neapărat suntem foarte expansivi și foarte extrovertiți, nu am venit dintr-o concediu sau dintr-o călătorie de-a noastră în care să nu ne facem noi prieteni de prin toate colțurile lumii. Foarte fain. Și am interacționat cu oameni din Coreea, din Coreea de Sud, acum ne-ar fi plăcut și cu cei din Coreea de Nord, cu oameni din Anglia, din Franța, care unii păstrăm legătura în continuare și care sper să ne viziteze, și asta vrem să facem și noi aici, să atragem oameni de pe tot mapamondul și să le prezentăm ce mai este autentic în România, satul românesc. Nu știu, dar cred că în călătoria voastră spre noi aici ați descoperit un sat așa imers între două dealuri, în natură, care păstrează foarte multe căsuțe autentice. Am descoperit aici o comunitate extraordinară de oameni simpli, muncitori, empatici. Și asta vrem noi, să integrăm campingul ăsta și multiculturalismul în realitatea românească. Foarte frumos, te felicit pentru asta. Acum mă întrebai că, băi, cum a fost că venind încoace ați descoperit? Băi, chiar a fost o descoperire. Deci în momentul în care am făcut stânga,
de la focusul pe drum, de la toată nebunia ce era în față, trafic sau ce vedeam noi acolo. În momentul în care am făcut stânga de pe ce asta, E60 sau nu știu exact care drum e, mă rog. băi, dintr-o dată sunt munți în față, efectiv, și cu zăpadă și pădurea de la baza munților și toată cromatica asta a fost dintr-o dată, băi, ce se întâmplă? Parcă s-a schimbat efectiv așa la un click distanță toată starea de spirit și am devenit așa prezent și reușeam să apreciez ce văd, să mă bucur de peisaj, nu să fiu focus doar pe numărul din față și să simt că uneori trece așa viața pe lângă mine. Da, noi ce ne bucurăm aici este o zonă care s-a dezvoltat foarte mult din punct de vedere turistic, la câțiva kilometri, însemnând 3-4 km zona Porumbacu de sus, unde sunt foarte multe pensiuni și s-au dezvoltat foarte multe locuri turistice plus diverse atracții. La aproximativ 10-12 km este Valea Avrigului, care s-a dezvoltat foarte bine. În direcția opusă către Brașov este Cârțișoara și Transfăgărășanu plus alte localități de la baza Făgărașului, dar aici este o oază, este o enclavă care încă nu s-a dezvoltat din punct de vedere turistic și tocmai asta ne-a atras, pentru că și-a păstrat cumva autenticitatea și aerul acesta boem al vieții de la țară. Acum se mai dezvoltă 2-3 locații, dar tot așa în natură și cumva departe de turismul acela de masă. Ok. Spune-mi care a fost momentul în care ai zis, băi, gata, vreau și eu să fac asta, cam acum cât timp a fost și care au fost primele gânduri, primele, nu știu, fire de apă ale izvorului spre a crea acest spațiu? Cred că acum 3 ani s-a întâmplat, în momentul când am început să ies din business-ul pe care îl aveam. Mi-am făcut un exit și am zis că este momentul să fac ceva care îmi place cu adevărat și ceva ce mi-am dorit. Am cochetat cu turismul, ți-am zis, de multă vreme și chiar am avut și mici business-uri în Horeca, am avut un restaurant în centrul vechi al Sibiului, sau îl mai am, dar acolo sunt silent partner. Și am zis că vreau să fac ceva care să îmbine hobby-ul meu cu utilul. Și poate o nevoie a oamenilor. O nevoie a oamenilor, să găsim un loc în care să-mi implic toată familia și în care să ne facă plăcere să venim zi de zi. Okay. Deja ne face mare plăcere, avem aici camperul și venim la muncă, dar ne simțim ca în concediu. Nu se întâmplă să venim pentru 2 zile la muncă și să plecăm după o săptămână. Că ne place și ne simțim extraordinar și cel puțin nu simțim nevoia să mai călătorim deocamdată. Foarte mișto asta cu venim la muncă, ne simțim ca în concediu. Rare ori vezi oameni care vin pentru o zi la muncă și stau 3 zile, voi veniți pentru 2 și stați 5. Chiar sună a ceva ce e făcut din pasiune, din plăcere și care chiar vă relaxează, altfel nu cred că ai reușit să stai. Da, vin prieteni de-ai noștri care văd ce lucrăm aici și la ce ne-am înhămat și zic, băi, e descurajant că pare enorm de muncă și într-adevăr, de multe ori ne trezim și zicem, băi, mai avem extraordinar de multe de făcut, dar când intrăm într-un ritm și când vedem cum se transformă locul ăsta, ne place ce vedem, ne găsim o împlinire și faptul că ne implicăm fizic în fiecare aspect parcă prinde viață și rămâne ceva din noi aici și avem o emoție specială pe... Mi-a plăcut că ai folosit cuvântul transformare și e un cuvânt în care eu cred foarte mult. Se spune că atunci când schimbi, e nevoie să dai totul deoparte și să o iei de la zero. Când transformi, construiești pe ceea ce există deja. Asta pot să văd și eu, că am fost acum poate 6 luni când a avut loc montajul cabanelor și era într-un anume fel, iar acum se poate vedea o transformare și o rigoare, nu știu, o claritate mult mai mare pe ceea ce se întâmplă aici, de la, nu știu, zone verzi, alei,
zona de la intrare unde îți propui să construiești dușuri și zona în care oamenii să petreacă timp împreună. Foarte frumos. Care a fost momentul de start al proiectului? Nu știu, achiziția terenului sau cum ai ajuns aici, în locul ăsta? Păi, în locul ăsta e simplu. Este locul bunicilor mei. Nu locul per se, ci localitatea. La 200 de metri de locația aceasta, pe strada pe care ați venit către noi, se găsește casa străbunicilor mei, de fapt, și unde au locuit bunicii mei, de unde este mama mea. Tatăl meu, care a venit din regiunea Olteniei, s-a îndrăgostit de locul acesta și a devenit mai de al casei decât mama mea, care a copilărit aici, și cumva s-a simțit aici ca la el acasă, da. De unde și considera casa lui principal Sărata. Și a încercat de foarte, foarte multă vreme să mă atragă în zona asta, să facem ceva aici. Eu, bineînțeles, tânăr fiind și având alte vise și legându-mă de mediul urban și de business și de lucru la un moment dat la multinaționale sau la companii importante de prima, am zis, nu mă atrăgea și am ignorat foarte multă vreme locația. Dar odată cu pasiunea pentru camping și odată cu descoperirea și redescoperirea naturii, odată cu pasiunea pentru bicicletă, odată cu familia mea, cu soția care îi plac aceleași lucruri, atunci încetul cu încetul am redescoperit locul acesta și așa a venit ideea să facem ceva. Ce a fost foarte interesant, tatăl meu a fost foarte încântat de idee și a zis, hai să începem împreună să facem lucrul ăsta. Din păcate, chiar înainte să demarăm proiectul, tu ai avut norocul să-l cunoști și să am ajuns împreună la tine, dar el ne-a părăsit, dar a rămas aici în spirit și nume. Pentru că locația se numește la Moșu Coco. Moșu pentru că în zonă așa îi spunem la bunic. Iar Coco pentru că așa îi spuneau nepoții. Și eu când eram mic îi spuneam de la Nicolae, pe el îl chema Nicolae, și neputând să pronunțăm Nicolae sau Nicu spuneam Coco și toți nepoții spuneau Coco. Și așa se numește Moșu Coco și este alături de noi. Și spiritul ne călăuzește să mergem mai departe în acest proiect. Foarte frumos, foarte frumos. Sunt convins că ar fi foarte încântat să vadă cum a evoluat acest proiect și ceea ce s-a realizat aici, pentru că el a avut viziunea asta, el a văzut locul ăsta. Aici, la intrare, este o locație unde era moara satului. Era o zonă unde se adunau foarte mult sătenii și era locul favorit de joacă al mamei mele. Este o casă veche, țărănească aici și când bătrânii au dispărut de aici, casa a rămas în paragină pentru o perioadă de câțiva zeci de ani, dar surprinzător s-a păstrat destul de bine, deci putem să o salvăm, să o renovăm, aceasta este în continuarea proiectului, dar tot terenul era practic împădurit, era mărăciniș, era ceva incredibil, dar tatăl meu a avut viziunea asta, băi, se poate face ceva aici. Noi am venit cu soția, ne-a plăcut, am împărtășit viziunea și așa a pornit proiectul. Da, mă uitam că una din întrebări era ce anume era aici acum 2-3 ani, pentru că mi-ai spus că, ai menționat mai devreme că acum cam 3 ani ai început proiectul și eram curios ce era acum aici acum 2-3 ani, pentru că o să vedem pe video ce este astăzi, dar dacă ne-ai putea spune poate în câteva cuvinte. Cum îți spuneam, era un teren care era sălbatic. Ai putea spune că l-ai salvat sau, mă rog, că ai
Era natură, nu neapărat că l-am salvat, ci că l-am adus, l-am redat, l-am reintegrat în sat. Ok. Asta pot să zic că am făcut. Ce pot să zic că am salvat șura, care se prăbușea, efectiv. Am reușit să păstrăm toată structura sau partea care mai era în picioare din structura de stejar, că deși am adus mai mulți specialiști care au zis că nu, trebuie dărâmată, trebuie refăcută de la zero, așa, eu am zis nu, se poate salva și tatăl meu a zis același lucru și am refăcut acoperișul, acum am reconstruit, ți-am arătat parțial ce am făcut acolo. Acolo vom face area comună pentru camping, va fi un loc de servire a mesei, tot ce ține de serviciile pentru campare, toalete, o mini-recepție. Va fi un loc frumos de întâlnire între oamenii din camping, unde pot socializa, unde pot interacționa. Ne-am extins ulterior și cu un teren care era adiacent. Care a fost punctul de start? Cu ce ai început prima dată când ai demarat acest proiect? Cu igienizarea terenului. Practic asta am făcut. A fost o muncă, nu vreau să zic titanică, să folosesc cuvinte mari, dar grea, pentru că inițial am zis foarte repede curățăm, tundem iarba, tăiem arborii uscați, igienizăm tot ce ține aici, dar când am dat la o parte primele am văzut că era tot un deal șovale, totul era și am scos 70 de bascule de pământ și de vegetație deteriorată și practic cred că tu ai văzut în august, era un mini deșert aici. Acum reînierbăm, am păstrat toți copacii care erau sănătoși, vom planta alții pe viitor, dar sunt foarte mulți stejari pe care i-am salvat, care fiind înconjurați de mărăcini și nu se mai dezvoltau. Am păstrat un nuc imens la intrare care tot așa era afectat de vegetația de jur împrejur. Deja am început să plantăm pe malul râului, să replantăm copaci, niște sălci plângătoare și tot ce încercăm să plantăm doar copaci din zonă. Probabil vom pune ceva copaci fructiferi, că într-un camping ai nevoie de umbră. Avem deja destul de multă, dar vrem să mai facem lucrurile astea. Deci asta a fost prima parte, am igienizat terenul, apoi am început renovările, am pus pe picioare șura. Da, a fost oare prima parte asta, debutul ăsta și cea mai grea parte, sau dacă să te gândești la ceva ca cel mai greu a fost o altă etapă care să intre în categoria asta? Cel mai greu a fost ce nu se vede. Ați adus casele acestea frumoase în care și povestim noi acum, dar acestea trebuiau conectate la curent, trebuiau conectate la canalizare, trebuiau aduse niște drumuri până aici. Aceasta a fost partea cea mai grea, să facem canalizarea, să aducem curentul. Sunt peste 200 de metri de canalizare, peste 250 de metri, 350 de metri de rețele de curent subterane ce le-am tras pe aici, deci practic ce nu se vede. Deci toată partea de terasament și rețelistică. Exact, faptul că a trebuit să creăm și acest drum pe care am vrut să facem cu piatră, nu pavaje, nu chestii urbane, tot ce construim aici vrem să facem pe materiale naturale și să îmbinăm partea tradițională cu partea modernă, cu calitatea ce și-o doresc turiștii în ziua de astăzi, și de aceea folosim doar lemn, piatră și pământul, cărămidă. Deci că ești într-un joc din ăsta de strategie de pe calculator în care resursele cam astea erau. Cam așa. Minerul, piatra. Și... Exact, cam lucrul ăsta îl facem. E ceva care, mă rog,
în mod normal nu poți să pui casa și după aia să zici că tragi conductele. Adică dacă ne gândim la o casă tradițională, oamenii prima dată își fac toată partea de rețelistică, o aduc într-un anumit punct, după care toarnă o fundație și abia apoi pot construi o casă. Acum a fost diferit, adică noi am putut pune casele și ulterior voi ați pus partea de rețelistică. A ajutat partea asta de cabane pe piloni, cabane care ulterior să poți avea acces sub ele și să poți să faci lucruri după? Da, a ajutat și lucrul ăsta, dar totul a pornit, am avut o viziune, pentru că noi ne-am gândit, fiind, ți-am zis, rulotiși cu state vechi, ne-am dat seama foarte mult ce avem noi nevoie într-un camping. Am văzut ce au și ceilalți parteneri de campare nevoie într-un camping și am plecat cu amplasarea caselor în funcție de conformația terenului, bineînțeles, dar și în funcție de cum am crezut noi că lăsăm spații suficiente de campare, că acesta era lucru primordial. Totul este gândit oricum și ca un business, pentru că noi vrem să trăim din lucrul ăsta, din locul ăsta pe termen mediu și lung și casele le-am amplasat pentru a putea ține acest camping deschis 12 sau măcar 10 luni pe an, pentru că după cum știi, sezonul de campare în România este destul de scurt, având în vedere influența anotimpurilor și practic sezonul de vârf este legat de sezonul de concedii, iar în rest lunile de primăvară și de toamnă traficul pe partea de camping este mai redus și de aceea am zis să completăm cu niște căsuțe tot de camping pe care să le integrăm frumos ca să putem să ținem deschis și să generăm venituri pe tot parcursul anului. Și practic le-am amplasat, ți-am zis, și în funcție de configurația terenului și în funcție, dar mai ales în funcție de cum ne-am dorit noi să avem locurile de campare, ca să oferim și intimitate, să avem o distanțare și între căsuțe, să fie o intimitate, să nu simtă oamenii că sunt în oraș și vecinul se uită în baia celuilalt. Ok. Una din provocările în construcție e partea de șantier efectiv sau de montaj. Cum a fost pentru voi partea de montaj al cabanelor la fața locului? A fost fascinant și a fost ceva nou pentru noi. Au fost mai multe temeri care s-au dovedit a fi false. Atunci nu aveam drumul, ne era o teamă cum ajungem cu tirurile, cum pătrundem aici. Până la urmă am reușit. Au fost și mici evenimente, dar am rămas blocat, unul din camioane a rămas blocat în poartă, dar am reușit să-l scoatem. Au fost niște mici evenimente. Cred că a fost prima oară când am fost și eu diriginte de un șantier așa mare, pentru că a trebuit să punem la dispoziție niște utilaje de ridicat, panourile și tot. Pe lângă partea de adrenalină, de entuziasm că se construiește și văd cât de repede se construiesc lucrurile. M-am distrat filmând cu drona, ți-am trimis și ție niște filmulețe și mi-a plăcut să văd că practic lucrurile se fac foarte repede sub ochii noștri și colaborarea cu voi a fost, pot să zic fără sincope, a fost extraordinară, deși poate că ca în orice relație au fost niște pași până ne-am cunoscut, până am bătut palma, până s-a căpătat o încredere între noi, pentru că nu ne cunoșteam. Fi ciudat să fie altfel uneori. Da, așa. Totul a decurs ca la carte, pot să zic, și echipele care au lucrat aici au fost extraordinare, serioase, foarte profesioniste. Nu am avut nicio plângere majoră, au fost mici detalii ca la orice șantier și de aceea vă și recomandam mai departe și vă recomand. Așa este, da. Într-adevăr, avem oameni care ne sună și ne spun că au vorbit cu tine. Noi punem foarte mult accent pe
feluri de a fi în relațiile cu clienții noștri. În schimb, nu putem să ignorăm faptul că avem un produs standard, adică e un produs gândit cap-coadă, care noi considerăm că deservește o nevoie. Cât crezi tu că a contat să alegi un produs standard și să nu ceri modificări ale acestui produs în buna desfășurare a montajului și a experienței pe care ai avut-o cu noi? A fost dificil de alege, în primul rând, casele de camping. Am făcut o cercetare de piață, ca să nu vorbesc în rongleză, am făcut o cercetare de piață destul de aprofundată. Împreună cu tatăl meu am călătorit prin foarte multe locuri în țară. Ce știam era că ne doream niște case de lemn. Asta am știut de la început. Știam cam ca suprafață, cam ce ne dorim. Ne-am gândit pe principiul de bungalouri de camping. Practic, mai mult sau mai puțin asta ne doream. Am văzut foarte multe, am analizat foarte multe prețuri. La un moment dat am zis, ok, le știm, haide că poate le construim noi, pe ce am văzut. Ne-am făcut niște calcule, am văzut că dacă este să le construim noi, nu în regie proprie, nu neapărat e și mai ieftin și ne-am dat seama că s-ar putea să facem foarte multe greșeli și că nu avem timpul ăla să stăm să învățăm pe banii noștri și pe timpul nostru și atunci ne-am convins, da, ok, trebuie să luăm ceva standard, trebuie să luăm ceva de la cineva care a mai făcut așa ceva. Și întâmplător v-am descoperit pe voi. Am venit la voi, am văzut casele fizic, pe lângă faptul că ne-am uitat pe site-uri, pe site-ul de la Casa Arbor și am venit, le-am văzut, ne-au plăcut din start și ce ne-au plăcut foarte mult și pot să spun că tuturor celor care le-au vizitat le-au plăcut foarte mult, care vin și nu te ascund că vin și dacă le spun prețul zic, e scumpă, dar în momentul când au văzut-o cum arată, zice, da, ok, se vede calitatea, se vede că totul este gândit cum trebuie, imaginea este extraordinară a căsuțelor și asta ne-a convins și pe noi. Iar asta în procesul de prevânzare, dacă te gândești la un lucru care te-a convins, a fost partea de a le vizita, de a le vedea flesh and bones, că eu mai folosesc romgleza, exact. Deosebire de tine. Da, nu, și eu o folosesc, da. Da, nu. Defecte din o altă viață în multinațională. Exact. Mai există în noi ceva acolo. Exact. Deci partea asta zici tu că a făcut clicul, să le vezi, să intri în ele, să simți exact starea de bine în momentul în care ai văzut cabana efectiv. Asta a fost un moment în care ai zis, da, mergem mai departe. Tot ce am vizitat, adică nu ne-am bazat pe ce vedem pe o machetă sau pe niște poze, am vizitat foarte multe căsuțe, foarte multe tipuri de căsuțe, foarte multe principii și moduri de a gândi în a le face. Acestea ne-au impresionat, ne-au plăcut din start și mi-au plăcut atât mie cât și tatălui meu și când le-am prezentat familiei extinse, soției, bunicilor, sorei mele, toți au zis da, sunt foarte frumoase și deși mulți vin și dar de ce pe piloni, de ce așa? Și am zis, băi, pentru că sunt, zic, acest de safari, nu, dar uite ce bine se integrează natură, uite ce bine, chiar dacă sunt moderne, nu sunt stridente, nu sunt în contrast cu celelalte case tradiționale din zonă. Există cumva un liant între modernism și tradițional, arată foarte bine și te-am zis, vizitând foarte multe, bineînțeles că mai sunt pe piață chestii de calitate, garantat. Dar acestea au făcut click cu noi și mai ales că voi avea și experiența de a le utiliza în campinguri. E cumva o legătură între cabane, modul în care arată cabanele, cum te-ai conectat tu cu aceste cabane, cu oamenii pe care îi dorești ca vizitatori la tine în camping? Sau
Ce fel de oameni ți-ai dori să vină? Cum vezi tu lucrurile pe mai departe din punct de vedere turism? Evident că e o conexiune cu oamenii aceștia. Ți-am zis ce oameni. Oamenii care iubesc natura, care iubesc să fie în campinguri, oamenii care se respectă unii pe ceilalți și respectă liniștea, respectă intimitatea celorlalți și care le place foarte mult această comunitate. Sunt oameni care caută experiențe, probabil. Da, sau... care caută experiență, exact, ai completat foarte bine. Care caută experiență și care caută o microcomunitate care probabil nu au timp să o descopere în tumultul urban. Da. Îmi spuneai că încă se mai lucrează, că încă petreceți timp aici. Cred că se aude. E foarte probabil. Când anume te-ai gândit dacă ar fi o dată la care să te gândești, băi, deschidem porțile pentru oameni, care ar fi acea dată? Noi intenționăm să prindem sezonul de vârf în acest an. Probabil căsuțele vor fi disponibile începând cu luna iulie. Dar pentru campere intenționăm să deschidem, sperăm să ne și ajute evoluția șantierului și evoluția ierbii din teren, care sperăm să o îndesim cât mai mult, începând cu luna iunie. Ok. Da, deci asta... Deci, imediat, foarte curând. Și ca experiențe, ce pot face aici în zonă și ce pot face în camping și ce pot face în zonă sau ce fel de recomandări ai avea? Experiențe, facilități, zona asta. Da, păi în principal ne dorim să experimenteze acest micro-sătuc în care să aibă tot ce le trebuie, de la toalete, la locuri de deversare a apelor menajere din autorulote, pot să-și încarce aici, să se conecteze la curent, adică tot ce este nevoie într-un camping. Apoi pe partea de ce pot face aici, să viziteze natura. Pot vizita un sat tradițional, există o biserică istorică aici, pot să descopere comunitatea locală, pot să descopere magazinul sătesc, cârciuma locală, pot să viziteze Transfăgărășanul, care este aproape, pot să facă drumeții până în zona turistică din Porumbacu, care se pot ajunge pe jos cu biciclete sau cu mașina. Recomand partea ecologică. Suntem foarte aproape de cetatea Făgărașului, suntem foarte aproape de Sibiu, adică este o jumătate de oră de mers cu mașina și înspre Făgăraș și înspre Sibiu. Până la Transfăgărășan sunt 8 km până la intrare pe Transfăgărășan. Sunt foarte multe activități legate de natură pe care oamenii le pot face aici. Dar în principal vreau să descopere liniștea și această locație specială, acest sat special, unde încă trăiește o comunitate mică, dar vie. Autentică. Vie și autentică, da. Văd că planul pe 2025 este foarte bine stabilit și are un contur foarte frumos. Spune un pic cum ai vedea lucrurile poate pentru 2026 sau ce vezi tu că urmează mai departe? În funcție de cum evoluează lucrurile, și noi sperăm că vor evolua într-o manieră pozitivă, vrem să integrăm cât mai mult serviciile în comunitatea locală, vrem să aducem sătenii, să implicăm în activitatea turistică. Am discutat cu vecinii cu care și lucrăm aici, foarte mult din ce am dezvoltat aici, pe lângă aportul meu fizic, și a fost realizat cu lucrători locali. Și asta încercăm să facem și pe partea de turism, să creăm niște puncte gastronomice locale. Avem niște vecini care gătesc foarte bine și sperăm să descopere și turiștii noștri cât de bine gătesc. Surprinzător, poate pentru unii, avem o comunitate internațională aici. Este o fermă condusă de o doamnă din Olanda,
care are produse bio. Are o fermă în care produce zarzavaturi pe care le vinde în comunitatea sibiană și sper să beneficieze și turiștii. Avem apicultori aici care vreau să-și vândă produsele și în campingul nostru, să le ofere turiștilor produse autentice. Se dezvoltă și alte servicii legate de turism. Avem niște vecini care organizează tabere tematice pentru copii. Poate la anul vrem să implicăm și în renovarea casei tradiționale, să facem niște ateliere în care să-i aducem pe turiști, să implicăm câte un weekend în care să lucreze, să-și aducă contribuția la dezvoltarea, să facem niște ateliere prin care să readucem la viață casa tradițională din interiorul campingului. Asta e interesant, taberele de copii alături și atunci fiind părinții, lasă copiii alături și ei petrec o săptămână de relaxare la tine în camping și după aia merg să caute copiii, să facă exact, un fel de... exact. Da, dacă îi mai găsesc. Da, este și treasure hunt organizat de altă familie de olandezi care există aici, okay. Care sunt agricultori olandezi care au crescut, s-au ocupat de niște ferme de bovine prin Moldova, au ieșit din businessul respectiv, au descoperit zona Transilvania și vor să se stabilească aici. Stau în chirie, dar caută să-și achiziționeze o casă în zonă și fac deja activități. Îi vedem primindu-se cu căruța cu măgarul aici, e foarte interesant. Foarte frumos, da. Pare ceva chiar de-al locului, să zic. Da. Și vreau să te întreb dacă, nu știu, poate în 2 ani, în 3 ani, că înțeleg pe 2026, cam cum vezi o dezvoltare, te gândești și la integra extra servicii, nu știu, de tip spa sau poate ceva similar în experiența oamenilor care te vizitează. Da, bineînțeles, acum fiind o comunitate de camperi, o să discutăm ce își doresc oamenii. Bineînțeles, eu am în plan să realizez tot în lemn, o saună sau aici la fața locului, probabil un jacuzzi sau o mini piscină, dar ceva care să integrăm foarte bine în acest spațiu. Totul se va dezvolta în funcție de necesități și în funcție de evoluția locului. Bineînțeles, voi încerca în momentul în care pun lucrurile pe roate să-mi aduc aici aproape și cealaltă pasiune, ciclismul, și să organizez ture pentru turiști și pentru partenerii mei de drum. Că avem una din cele mai frumoase cățărări din România, Transfăgărășanu, și aici este un loc foarte bun de plecare spre Transfăgărășan pe bicicletă. Foarte fain, foarte, foarte fain. Spune un pic, dacă ai avea un mesaj pentru cineva care are un teren, care ar fi acela? Își urmeze visul și să vizualizeze ce poate face acolo și să încerce să dea suflet locului în funcție de felul fiecăruia de a fi. Dacă ar fi să o iei de la capăt, ar fi ceva ce îi face diferit, asta și în ideea în care, nu știu, ce ai învățat din această experiență? Am învățat că nimic nu este așa de ușor pe cât pare în proiect și că nu poți planifica totul exact. Tot timpul apar noi provocări, noi oportunități, lucrurile se transformă și în funcție de feedback-ul oamenilor din jur, de când locul prinde viață într-un fel, s-ar putea ceea ce ai gândit la început să nu se mai potrivească.
Nu știu să zic dacă aș schimba ceva, dar aș lua de la capăt. Deci există ceva care te face totuși să mergi înainte, chiar dacă întâlnești provocările astea, chiar dacă pe parcurs te adaptezi și îți dai seama că e nevoie, poate uneori, și tu devii o altă persoană în timpul procesului. E totuși ceva care te face să mergi mai departe. Ai descoperit care e acel ceva? Da, nu cred că mai sunt chiar la prima tinerețe. Și cred că mi-am dat seama de lucrurile care contează foarte mult și mi-am dat seama că contează să te bucuri foarte mult de prezent și de ceea ce ai, să prețuiești ceea ce ai și să construiești pe ceea ce ai pentru un viitor mai bun pentru tine, pentru familia ta, pentru concetățenii tăi. Cred că asta e ceea ce mă face să merg înainte, faptul că am descoperit o comunitate foarte frumoasă, departe de partea de hate și de pe rețele sociale și nu există acel zid imaginar între realitate și virtual aici. Totul este real, și parcă e mult mai frumos când este real și este mai autentic și parcă oamenii sunt mai buni în realitate și asta îmi place foarte mult și mă face să merg înainte. Foarte mișto, îmi place foarte mult ideea asta, cred că mi-ar plăcea și să lăsăm această idee să se așeze și cu noi și cu cei care ne-au urmărit până aici. Și da, și eu am mare încredere că oamenii sunt buni și că putem construi împreună lucruri frumoase de fiecare dată. Îți mulțumesc tare mult, mulțumesc pentru toată călătoria pe care am avut-o împreună și pentru aceste, nu știu, minute, zeci de minute petrecute împreună în care am transmis oamenilor parte din ceea ce suntem noi și ce am realizat împreună. Și eu vă mulțumesc foarte mult și vă așteptăm în curând să vă bucurați de ce am realizat aici și să ne bucurăm împreună de ce ne aduce viitorul. Așa să fie. Mulțumesc mult de tot, Paul. Mersi. Ai văzut cum arată o viziune pusă în practică. Dacă și tu ai un teren, un vis și puțin curaj, cabana ta, businessul tău în turism te așteaptă.